ziua tuturor, eu sunt Demon și acest episod o să fie să vă dau niște informații despre canal. Ok, eu mă numesc Andrei Dragoș, am 12 ani, locuiesc în București. O să fac în seriile de pe YouTube cu toți prietenii mei, dușmanii mei, toți care vreți. Pentru că deocamdată nu sunt YouTuber mare, gen, nu filmez cu voi pentru că am nu știu cât subscriberi. Așa. Ce să vă mai zic eu despre mine? O să filmez deocamdată serii mici, gen Minecraft, EG 2 sau 1. O să vedem noi, Serious Sam 2, vedem. Un joc minim care o să joc și un 40-30 de FPS-uri ca să n-am foarte mare lag, mă înțelegeți? Cam atât am vrut să vă zic despre mine și seriile pe care o să le fac. Acest canal o să fie numai și numai de gaming. Nu o să fac niciun facecam pe acest canal pentru că nu sunt mare frumusețe. Bine, nu sunt nici mare curățenie. What the fuck. Așa. Și o să încep acum la început cu foarte multe serii de Minecraft pentru că sunt în timpul școlii și n-am timp să filmez Serious Sam de-astea. Filmez cât un episod pe zi înainte să plec la școală, le editez și îl pun repede. Mă înțelegeți voi? Și cam atât am vrut să vă zic despre acest canal. V-am zis informațiile despre el. Dacă ceva nu e nelămurit, vă rog să-mi scrieți în comentarii. Dacă vă place acest canal de YouTube, vă rog să dați like, să dați share, să dați și la prieteni. Pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Deci cam atât am vrut să vă zic. Bye bye!